Astăzi o să facem o incursiune într-o altă țară. Data trecută am gătit o mâncare rusească. De data aceasta vă invităm să facem o mâncare indiană. Și anume, o să gătim o mâncare cu foarte multe condimente. O să facem un curry de piept de pui. Vă invit să vedem exact de ce vom avea nevoie. Și anume, am avut 2 piepți de pui pe care i-am tăiat bucățele destul de mici, după cum vedeți. Semințe de cumin, avem semințe de fennel, cred că în românește îi spune semințe de mărar, semințe de coriandru, câteva cuișoare și câteva bucățele de scorțișoară uscată. Acestea sunt o parte din condimente. Pe urmă, vom avea nevoie de un praf de curry. Acesta este un amestec indian de condimente. Avem nevoie de turmeric. Avem nevoie de cumin praf, de ghimbir dat prin răzătoare mică, 3 căței de usturoi la fel mărunțiți, o bucățică de lămâie. Mai avem nevoie de o jumătate de ardei gras pe care l-am tăiat așa bucățele mici. Avem nevoie de coriandru verde, sos de tomate, de o lingură sau 2 de smântână, unt și puțin ulei de semințe de susan. Așa. După cum vedeți, foarte multe condimente, dar o să vedeți că o să iasă o mâncare foarte aromată, foarte picantă. Depinde, puteți să o faceți foarte picantă sau mai puțin picantă, noi preferăm ceva de mijloc. Haideți să-i dăm drumul, să începem cu primul pas. Și anume, o să încingem puțin unt, o să punem în tigaie. După cum vedeți, o să pun aici niște unt, dar o să mai las, pentru că la această mâncare vom face și un orez basmati, la fel indian, și o să avem nevoie de restul de unt. Pun puțin de ulei de susan peste untul care a început să se topească. Nu foarte mult, pentru că e foarte, foarte concentrat și foarte aromat. Și așteptăm să înceapă să se topească. Și deocamdată vin doar cu semințele de cumin, fennel, coriandru și 3 cuișoare în plus. Și am să le las să înceapă să se prăjească. Toate aceste semințe vor elibera o aromă nemaipomenită. Așa, acum punem usturoiul și gingerul. Și amestecăm foarte bine. Tot acum punem și amestecul de condimente. Avem o linguriță de curry, o linguriță de turmeric și jumătate de linguriță de cumin praf. Punem totul frumos aici și amestecăm toate condimentele. Prăjim toate aceste condimente împreună. Sos de tomate. Sunt cam 3 linguri, nu mai mult. Pun apa. Am lăsat să fiarbă cam 5 minute. Și acum am ajuns la pasul în care punem 2 linguri de smântână. Și am să amestec foarte bine smântâna cu restul sosului. Să pun capacul să fiarbă foarte puțin cu smântâna. Așa, am lăsat sosul să mai fiarbă 4-5 minute. Și acum este momentul să adăugăm bucățelele de pui. Am pus și puțină sare, am gustat și era nevoie de puțină sare. Sare fiecare după gust. Gustați și puneți sare. Am să amestec foarte bine puiul aici. Așa, puiul este în tigaie, fierbe. Bun, puiul nostru fierbe de 5 minute cu toate aceste condimente, tot acest sos, arată foarte bine. E momentul să punem puțin sau jumătate din coriandru verde. Tot aici am pus și cele 2 bucățele de scorțișoară uscată. Tot acum voi pune și puțină lămâie. Storc puțină lămâie, nu foarte mult, nu vreau să fie foarte acru, dar câteva picături de lămâie. Am să amestec foarte bine. Voilà. A venit momentul să punem bucățile de ardei gras. Eu pun ardei roșu, puteți să puneți galben, verde, nu contează.
La mâncare indiană întotdeauna acest ardei nu lăsați foarte mult. Eu îl pun acum și îl mai las 2 minute să clocotească, pe urmă mâncarea noastră este gata. Acest ardei trebuie să fie crocant, nu să se fiarbă, să fie moale. Acum, și după cum am spus, mai las 2-3 minute, mâncarea noastră va fi gata. Am ajuns la pasul în care facem orezul basmati. Am pus 200 de grame de orez basmati. După cum știți, acest orez e cu bobul așa mai lung. Sigur îl găsiți în toate magazinele din România. Am pus apă de 2 ori, adică am pus în cazul nostru 400 de ml de apă. Am pornit focul și ce fac aici? O să avem nevoie de unt, cum am spus, cuișoare și șafran. Aici, în loc de capac, o să folosesc o hârtie cerată, din care voi pregăti un capac și anume în 2 hârtie așa într-un triunghi. Am să măsor tigaia și anume am să mă duc de la mijlocul tigăii și am să măsor. Îi tai vârful pentru a avea o mică gaură la mijloc, pentru că avem nevoie de un capac de tigaia. Perfect. Dar dacă este puțin mai mare, nu e nicio problemă. Cuișoarele. Mie îmi place foarte mult aroma cuișoarelor, așa că de fiecare dată pun 6, 7, 8 cuișoare. Așa. Totodată voi pune untul aici la mijloc și așteptăm să înceapă să se clocotească. A început să fiarbă cu untul și cu cuișoarele. De obicei, la acest orez aveți nevoie cam de 12 până la 15 minute să fie gata. Acum voi pune și câteva firicele de șofran. Așa ca și idee, să știți, șofranul este cel mai scump produs alimentar din lume. Și voi pune acest capac de hârtie cerată. După cum vedeți, căldura și așa atrage hârtia către orez. În mijloc aici avem o mică gaură să iasă aerul. Focul dăm destul de încet și lăsăm 10 până la 15 minute. Îl amestecăm foarte puțin. Uitați, apa a dispărut complet. Vă salut, dragi prieteni! Mâncărica este gata, am pus pe farfurie și acum e momentul să gustăm. Am să iau foarte puțin orez. Așa. Nici nu vă închipuiți ce gust, ce aromă, este extraordinar. Încercați rețeta, nu uitați să apăsați clopoțelul, să vă abonați. Și de ce nu să comentați mai jos? Dacă aveți întrebări, comentați și eu am să vă răspund. Numai bine tuturor, sănătate și poftă bună!